Sunt foarte mulțumită de această rețetă de clătite de post. Ies fragede, gustoase, nu se fac cauciuc a doua zi și niciun prieten care le-a gustat până acum nu și-a dat seama că n-au lapte și ou. Imediat vă explic ce le face atât de moi. Să enumăr întâi ingredientele. ...300 de grame de făină, o jumătate de linguriță de sare, 6 pliculețe de zahăr vanilat, 80 de grame de ulei plus încă puțin pentru uns tigaia, 300 de ml de apă, o linguriță cu vârf de răsătură de portocală, o sticlă de 500 de ml de apă minerală carbogazoasă și 80 de ml de suc de fructe și morcov. Mai întâi să vorbim despre făină. Folosiți orice făină albă aveți în casă. Ba chiar dacă aveți vreuna cu gluten puțin sau prost pe care nu îndrăzniți să o folosiți la gogoș sau la cozonac, atunci o folosiți aici, pentru că glutenul puternic întărește clătitele. Primul lucru pe care o să-l adăugăm este o jumătate de linguriță de sare, cât vedeți la mine aici. Acum adăugăm cele 6 plicuri de zahăr vanilat. Știu, vi se pare mult, dar nu e doar pentru aromă sau pentru a îndulci. În clătitele normale, grăsimea din lapte și ou întrerupe rețeaua de gluten a făinii, ceea ce ne face clătita fragedă. Această funcție va fi preluată aici de zahăr și de ulei. Dacă nu vreți zahăr vanilat, înlocuiți musai cu 50 de grame de zahăr normal. Și nu, zahărul nu va lipi clătita. O să revin la asta mai târziu. Uleiul. 80 de grame. Insist, 80 de grame, nu 80 de mililitri. Poate fi de floarea soarelui sau de rapiță. Este important să nu micșorați cantitatea din motivul pe care vi l-am explicat anterior. Dacă micșorați cantitatea de ulei, obțineți clătite mai tari. Adaug 300 de ml de apă normală și amestec cutelul 1 minut-2. Pentru că aluatul este mai vârtos acum, cuculoașele se sparg destul de ușor. După ce am omogenizat aluatul, adăugăm răzătura de portocală, o linguriță cu vârf. Aveți rețeta pe pagina mea dacă doriți. Și acum ingredientul neobișnuit, 80 de ml de suc de fructe și morcovi. Ce efect are? Odată, este cel evident, colorează compoziția într-un gălbui plăcut, dând impresia că am pus ou. Al doilea, aciditatea sucului contribuie la frăgezimea aluatului. Nu fiți tentați să măriți cantitatea de suc. Prea multă aciditate va face clătita cleioasă în interior, dând impresia că a rămas crudă. Ultimul lucru care ne-a rămas de făcut este să diluăm compoziția cu apă minerală, până la consistența dorită. Eu am folosit 300 de ml ca să obțin un aluat ca o smântână foarte subțire. Dacă nu aveți apă minerală la îndemână, puteți folosi și apă normală. Acum să prăjim clătitele. Nu este absolut necesar să aveți tigaia asta sau o tigaie specială de clătite, dar vă recomand călduros o tigaie cu teflon sau înveliș antilipire. Tigaia nepotrivită, acesta este motivul pentru care clătitele se lipesc, nu zahărul din compoziție. Clătitele de post nu se prăjesc la temperatură la fel de mare ca cele clasice. Așa că lăsăm tigaia cu focul mediu, apoi o ungem cu puțin ulei. Tigaia mea are diametrul de 22 de centimetri și în polonic am cam 80-90 de grame de aluat pentru o clătită subțirică. Voi adaptați cantitatea după diametrul tigăii voastre sau după cât vă plac de groase. Le lăsăm cât au nevoie ca să se rumenească frumos. Nu încercați să întoarceți clătita prea devreme, pentru că se va rupe. La mine a durat cam 1 minut și jumătate pe o parte, față de 30 de secunde cât durează o clătită normală. Dacă nu știți despre ce vorbesc, vizionați și rețeta de clătite clasice. Aveți linkul la sfârșitul filmulețului. O altă diferență față de clătitele normale este că aici marginile se usucă mai tare. Și este normal deoarece prăjim mai mult timp, iar apa se evaporă din marginile subțirele. Dar asta nu este o problemă pentru că după ce le scoateți din tigaie veți ține clătitele acoperite cu un capac,
astfel încât ele se vor aburi și se vor înmuia singure. Le-am terminat. Așa arată. Am obținut 12 bucăți, dar dacă aveți o tigaie mai mică, veți obține mai multe. Sunt foarte moi și aromate. Dacă le țineți în folie de plastic, se păstrează bine și pentru ziua următoare. Mie îmi plac foarte mult cu dulceață de fructe de pădure. Vouă? Sunt foarte curioasă dacă simțiți lipsa oului. Să-mi scrieți neapărat după ce ați încercat. Nu le spuneți nici prietenilor că le-ați făcut clătite de post. Lăsați-i să vedeți dacă își dau seama. Pupici, dragii mei, numai bine!